Bun regăsit la PoliTech! Eu sunt Alexandra Marian și începem împreună o nouă ediție. Două companii din domeniul construcțiilor, în colaborare cu un studio de arhitectură, au creat și dat în folosință cel mai mare cartier de locuit printat 3D. Se află în Texas, Statele Unite ale Americii și este format din aproape 100 de case, toate realizate cu imprimanta 3D. Proiectul a început în 2022 și a durat aproximativ 2 ani să fie ridicate toate cele aproape 100 de case. Câteva dintre ele sunt deja și locuite. Icon, una dintre companiile din domeniul construcțiilor care a început proiectul din Statele Unite ale Americii, a început să imprime pereții a ceea ce spune că este cea mai mare comunitate imprimată 3D din lume, în noiembrie 2022. În comparație cu construcția tradițională, compania spune că locuințele imprimate 3D se ridică mai repede, sunt mai puțin costisitoare, necesită mai puțin muncitori și minimizează risipa de materiale de construcție. O casă în cartierul printat 3D costă între $450.000 și $600.000. Favorite part about living in Icon home is feeling as if we are a part of the future, helping Icon set new building standards. As an engineer myself, I was very interested into the technology, how Icon developed the 3D printed machine. So we came and we saw the model homes and it was really beautiful. My first impression was probably how strong the homes seemed and how strong they looked. All the homes here have the solar panels. We've definitely noticed the huge impact. I think our first bill was $25. I've never had these bills that are this inexpensive. On a 100-degree day, we're just totally comfortable. It's very inexpensive to live in these homes, which really helps when you're on a budget. Since we are a young couple, we're going to be starting our family soon, and it's a place where our children can really feel safe and where they can be healthy. We would absolutely recommend an Icon home to a friend, as we do to anybody who asks us about our experience. Ca și în cazul oricărei imprimante 3D de birou, imprimanta celor de la Icon adaugă strat cu strat pentru a construi un obiect, cu excepția faptului că această imprimantă are o lățime de 13,7 metri, cântărește 4,75 de tone și imprimă case rezidențiale. După ce pulberea de beton, apă, nisip și alți aditivi sunt amestecați împreună și pompați în imprimantă, o duză stoarce amestecul de beton ca o pastă de dinți pe o perie, formând strat cu strat de-a lungul unui traseu preprogramat care creează pereți cu efect de catifea. Pentru casele cu un singur etaj, cu 3 sau până la 4 dormitoare, durează aproximativ 3 săptămâni pentru a termina imprimarea, cu fundația și acoperișurile metalice instalate în mod tradițional. Pereții de beton sunt proiectați să fie rezistenți la apă, mucegai, termite și vreme extremă. What you're seeing in front of you are layers stacked on top of each other, kind of one at a time. The feedback that we're getting from homeowners is how exciting it is to have a different choice in the material. So our different layers provide this kind of corduroy effect, which can actually be really soft and be a great experience for homeowners.
It feels like a fortress, and I've been in some, traditionally framed homes, 1-2 story that in a, kind of eastward moving Texas storm gets a little shaky inside, and it kind of gives you the feel like being in a cinder block here in a cozy way. So I am confident it could go head on with some, maybe an F2, F3 tornado and be pretty resilient. Okay, so probably the biggest issue that we're running into, and it's a small obstacle, and it's definitely, worthy of what we get, to live in this house. Some slight connectivity problems, with Wi-Fi. Obviously, these are really strong, thick walls. I think this is kind of like the first generation of the iPhone, people a little skeptical and maybe want to see this technology bring like an immediate wave of affordability to home building. I don't really think that's how anything works. The first technologies to usually hit the market, it takes time for the cost to adjust and the market to adapt. Firma din domeniul construcțiilor, care și-a imprimat în 3D prima casă în Austin în 2018, speră să-și ducă tehnologia într-o zi pe lună. NASA, ca parte a programului său de explorare Artemis Moon, a contractat aceeași companie să dezvolte un sistem de construcție capabil să facă piste de aterizare, adăposturi și alte structuri pe suprafața lunii. Form follows function here at ICON. Everything we invent, design, and create has a reason why it exists. In the early days of ICON, when we were designing the Vulcan 2, we had so many challenges ahead of us in the additive construction world. With those challenges behind us now, we're able to really lean in and focus on a more advanced, more versatile system. For Phoenix, we wanted to create something that was faster to set up, faster to transport, faster to move between build sites. We also wanted to create something that was bigger, physically bigger, so we could actually encompass 2-story homes. We wanted something that was free from architectural constraints, that broke us out of rectangular build volumes. Not only does this unlock different kinds of architecture, but it also brings it at a much lower cost. Și în Europa există construcții printate cu imprimantă 3D. Cea mai mare clădire imprimată 3D din Europa este în orașul Heidelberg din sudul Germaniei și găzduiește un centru de date. Clădirea are 55 de metri lungime, 11 metri lățime și 9 metri înălțime. Lucrările de construcție efectuate în mod normal de zeci de muncitori au fost realizate de un robot gigantic care imprimă straturi de beton unul peste altul. Întregul proces ar fi durat doar 140 de ore de lucru. Google a introdus în Google Maps o nouă funcție care permite utilizatorilor să călătorească practic înapoi în timp și să exploreze modul în care au evoluat cartierele lor de-a lungul deceniilor. Gigantul tehnologic a anunțat actualizarea într-o postare recentă pe blog. A evidențiat de asemenea îmbunătățiri aduse Google Earth, făcând mai ușor pentru cercetători și organizații utilizarea serviciului pentru diferite proiecte. Se așteaptă ca această actualizare să îmbunătățească capacitățile platformei pentru cercetare istorică, planificare urbană și studii de mediu. Funcția Timelapse este disponibilă și în India. Utilizatorii Google Maps pot accesa imagini aeriene și prin satelit care datează până la 80 de ani. În orașe selectate precum Berlin, Londra, Paris și Varșovia, imaginile istorice pot fi urmărite chiar din anii 1930. Acest lucru le permite utilizatorilor să asiste la schimbări dramatice de-a lungul timpului, cum ar fi transformarea falezei din San Francisco dintr-un hub de transport maritim într-o destinație turistică plină de viață. Google has now integrated advanced artificial intelligence into both platforms, enhancing their usability and features in ways that weren't possible before. This update is packed with useful tools, better visuals, and some incredible time travel capabilities that are going to be especially valuable for research, urban planning, and virtual exploration. All right, first, let's talk about the most impressive part of this update, the time machine feature.
It's designed to let users virtually travel back in time, with historical imagery that spans nearly 80 years. In select cities like Berlin, London, Paris, and Warsaw, this historical imagery even goes as far back as the 1930s. This means users can view aerial and satellite images of what their neighborhoods, cities, or even famous landmarks looked like decades ago. For example, you can trace the transformation of San Francisco's waterfront from its days as a gritty shipping hub to the modern tourist destination it is today. The ability to view this kind of evolution over time isn't just about satisfying curiosity, it has practical applications, especially for researchers, urban planners, and environmentalists. It allows professionals in those fields to study the changes in urban landscapes, infrastructure, and environmental factors over the course of decades. This feature extends beyond just a few major cities. Google Earth users will also have access to historical imagery from thousands of locations across the globe. The platform makes it possible to witness how environments have changed as a result of human activity, natural disasters, and climate change. One key example is California's Lake Oroville, where users can see the impact of long-term droughts on water levels. Contrast that with more recent images after heavy rainfall, and it becomes clear just how drastic those changes have been. This makes the Time Machine feature an invaluable tool for environmental research. Google a anunțat și o extindere majoră a serviciului său Street View, aducând noi imagini din aproape 80 de țări pe platformă. Această actualizare marchează una dintre cele mai mari completări de acoperire la acoperirea globală a Street View. Utilizatorii pot explora acum virtual peisaje pitorești, precum zona rurală din Bosnia, munții nisipoși din Namibia, Alpii și castelele din Liechtenstein sau râurile din Paraguay. În plus, acoperirea Street View include acum numeroase orașe străine, permițând utilizatorilor să se plimbe virtual pe străzi și să exploreze magazinele și clădirile de aproape. And it's not just about the landscapes. Google's new 15-pound camera, which can be mounted on nearly any vehicle, allows them to capture more locations, especially those that are typically inaccessible to traditional mapping equipment. With this kind of capability, users can now wander through foreign cities, exploring shops, buildings, and historic landmarks in incredible detail. The service offers a much more immersive experience, making virtual travel feel more personal and immediate. It's a huge upgrade for anyone who enjoys using Google Maps or Google Earth to explore the world from the comfort of their home. On the topic of AI, let's not forget about Google's generative AI integration into Google Maps. This feature is already available in the US and offers users smart AI-generated recommendations based on factors like budget, location, and even weather conditions. The AI curates searches for different categories like nearby eateries, attractions, and other points of interest. It works seamlessly with the app's new card-style layout. After onboarding the user to the new functionality, Google Maps can now provide personalized suggestions based on detailed parameters, making it easier to find exactly what you're looking for. This AI-powered search isn't just for finding random restaurants. It can narrow down options based on specific preferences, such as budget constraints or the current weather, providing suggestions tailored to those needs. For instance, if it's raining outside and you're looking for something to do, Google Maps can recommend indoor activities like playgrounds or museums in your area. Pe lângă funcția de mașină a timpului, compania a introdus un nou model de inteligență artificială pentru eliminarea norilor, care îmbunătățește claritatea și vitalitatea imaginilor din satelit. Utilizând acest model, Google a reușit să elimine eficient norii, umbrele lor și ceața din imaginile satelitare, rezultând o vedere mai realistă și mai detaliată a Pământului. Modelul este antrenat pe milioane de imagini, asigurând identificarea și îndepărtarea precisă a acestor elemente, păstrând în același timp caracteristicile naturale esențiale, precum gheața, zăpada și umbrele munților. Un nou generator de conținut video bazat pe inteligență artificială de la Meta produce imagini de înaltă definiție cu sunet, au anunțat reprezentanții companiei. Anunțul vine la câteva luni după ce concurentul OpenAI a dezvăluit Sora, modelul său de transformare a textului în video. Accesul public la MovieGen nu este încă posibil, însă sunt voci care spun că acesta este viitorul cinematografiei. MovieGen folosește textul pentru a genera automat noi videoclipuri, precum și pentru a edita filmările sau imaginile statice existente.
Acestea au fost câteva dintre primele clipuri generate de MovieGen, cea mai recentă aplicație care folosește inteligența artificială pentru generarea de conținut video lansată de compania Meta. MovieGen poate fi utilizat pentru a edita imagini existente și pentru a schimba stilul și tranzițiile sau pentru a adăuga elemente care nu existau anterior, ori pentru a genera video pe bază de text și chiar audio. La aproape 2 ani de la apariția generatoarelor de videoclipuri și imagini cu inteligență artificială, giganții din tehnologie încearcă să dezvolte din ce în ce mai mult această tehnologie. Doar în ultimele 6 luni, Google și OpenAI au anunțat că lucrează la aplicații similare, la fel ca multe alte startup-uri. Aceste generatoare nu par însă să fie gata de a fi lansate și pentru publicul larg, iar unul dintre motive ar putea fi posibilele utilizări ilegale sau imorale ale lor, precum și întrebările cu privire la videoclipurile utilizate pentru antrenarea acestor generatoare. MovieGen, a celor de la Meta, este al 3-lea model de generator de video, primele sale versiuni fiind lansate în iulie 2022 și noiembrie 2023. Niciuna dintre variante nu a fost disponibilă pentru publicul larg. Now, I think Meta's MovieGen is severely underrated because being able to have these kinds of abilities immediately is something that is incredible, considering the consistency of this kind of editing. So edit with video text is here, and we can see just how effective this looks. We can see that you're able to have the original video in the top left, and there are 3 other iterations of the video. We can see adding fire sparklers to his hands, and I think, like I said before, once again, let's take a look at the lighting as his hands come down. As his hands come down, if we pay attention to his face, we can see that his face gets a little bit more orange in order to account for the lighting coming in. And then as they move away, you can see that the lighting isn't there as much, and it's correctly shaded in the sense that we have the light down here, and we can see all of the areas of his face that are lit correctly, which is really, really nice. For example, here as well, we can see that the background maintains its perspective, which is really, really effective. We can see that the background also isn't in focus, which adds to this kind of realism effect that we get when looking at this video. And I think it's really, really nice with how that managed to work. And of course, you can see right here, the last one, change the sky to the northern lights, which is really nice. Now, I will say, in this one, it does say change the background to an outdoor stadium, but it doesn't say change his shirt to a blue shirt. So I'm not sure if the model was meant to do that, but nonetheless, it still looks great. There's another example of this as well, and I think this one is definitely one of the most effective. Regizorii, fotografii, artiștii, scriitorii și actorii au exprimat de asemenea îngrijorări față de modul în care generatoarele de inteligență artificială le vor afecta activitatea. Inteligența artificială a fost de altfel motivul pentru care au fost declanșate mai multe greve, inclusiv cele de la Hollywood. Dragilor, acesta a fost PoliTech de astăzi. Eu sunt Alexandra Marian și vă aștept și săptămâna viitoare.